ne jucăm Among Us. Să vedem ce se întâmplă, ca să știți desene sau pe fundal. Iar vocea mea, stai să dau televizorul mai încet. Hai să vedem ce sunt astăzi. Să am noroc să mă dea impostor. Impostor. Chromate. Pe bune. Măcar sunt inginer. Măcar atât. Nu. Prostie ieșim. Ok, trebuie să ies de pe server pentru că e o prostie să dai report la început, că dacă n-a murit nimeni, dacă n-ai văzut pe nimeni mort, de ce să dai report? Adică, pe urmă, hai, măcar moare cineva. Raportezi și tu corpul, dar așa nu raportezi absolut nimic. Bine, acum m-am mutat pe un server chinez, că pe celelalte limbi nu sunt servere în perioada asta. Sau cel puțin ziua trecută n-au fost. Impostor. Suntem și shifter. Am înțeles. Aluzie. Aoleu. Spera, ăla s-a transformat în fix ce m-am transformat și eu. Ce șanse era să se transforme și el în ăsta. Dacă și-au dat seama să te morți. Deci atât o să sper. Sper că nu și-au dat seama. Dacă și-au dat seama, sunt out. Sper o să-l votăm. Să înceți voi dacă dau jocul mai tare sau îl dau mai încet. Ok? Glumesc așa că o să las așa. Am votat. Dacă mă votează toți pe mine, am pierdut ca impostor. Eu de fapt niciodată n-am pierdut ca impostor. Eu ca impostor am câștigat. Iar uite, asta e chiar tare. Pentru că poți să închizi ușile și acolo și acolo. Și tot s-au votat pe el. Nimeni nu mă suspectează pe mine. Sper... nu stai, că roșu eu moare. Cam toată lumea l-a votat pe roșu. 2 impo. Mai luat la să mai dau kill pe bune? Am mai dat și cealaltă kill-uri? Bine. Păi, asta e convenabil. Harta asta. Pălăria e de roșu, numai că mai trebuie o uniformă.
Ok, aici. Eu vreau să cumpăr tot ce e aici, pentru că am auzit că pe aia, după spyglass-urile astea de le vezi deasupra caracterului verde, după aia am auzit că îți dă și niște pălării cu care mai poți să cumperi un shop, cred. Că astfel nu ne explic cum de ceilalți au acel pet sau, na, bucată de lavă după ei. Nu ne explic cum o au, pentru că acum nu te mai lasă să bagi bani în joc. Te mai lasă să bagi decât acele spyglass-uri. Inginer. Bine, bine. Ba, cât s-o putea să costă? Gata. Wow. Ăla ce căuta acolo? Nu, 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 nu. Oh. Ok, am ieșit pe server asta, a fost pentru știință. Vezi, chineză, ne dăm pe japoneză. Acea server. Engleză. Perfect. Trebuie încheia mai episodul aici pentru că nu mai găsesc server. Ne vedem data viitoare. Pa!